Salutare! Și bine v-am găsit la un nou, la ceva nou. Ei bine, de data asta, dacă așteptăm să vină fratele meu, o să jucăm Alice Beta 3.5. Ei bine, normal, am și jucat, am și continuat seria de Alice Beta 3.0, dar fratele meu are toate itemele, ce să-ți fac? Puteai să le... Știi că poți să încerci să le faci. Asta așa contează. Eu mă joc din cauza că m-am ofticat. Ok, ești mulțumit. Așa ai făcut și a 2.0. Da. Ăla e altă poveste. Da, știu. Oricum, hai să începem. Regulile sunt simple. După ce punem baza, trebuie să punem beacon-ul când începem baza. Eu direct m-am urcat pe muntele Everest. Ok. Apropo, cred că știți deja regulamentul cu pickaxe-ul, că cel care are itemul special, da, trebuie să upgradeze până... pickaxe-ul din cauza că de fiecare dată eu am ales toporul. Și până am zis să nu mai fie mereu la fel. Că la fiecare episod de Base Battle știați. Cristian să aibă toporul și Alex pickaxe-ul. Acum am schimbat. Da. Bine, dacă era sabie și pickaxe, logic alegeam sabia. Avem voie doar decât până la fier și eu la fel toporul. Avem voie eu toporul până la fier. Dacă găsești unul de diamond, nu știu ce, poți să-l iei. Că nu trebuie să-l craftezi. Da, asta e regulamentul meu că l-am pus din 2.0 până acum. Cred că știți bine de sezonul 2 din Base Beta, care a început după un manhunt pe care l-am trisat. Ca știi, am dat seama că am trisat, frate. Ești mulțumit? Deci ai trișat, să fie clar. Mi-am dat seama că... Și ai dat o versiune așa cu hack și de aia. El e indestructibil. Da, și de asta nu luam de Mage Engine, nu Survivor, pe care am decis să nu mai joc. O să vă zic că m-am zis că nu-i prea frumos să zicezi. Fix acum ți-ai dat seama după o grămadă de episoade. Mă rog că sunt peste 50 de episoade, nu 50 de episoade, peste 5 de episoade sunt. 3. Frate, oricum, hai să încep. Eu încep. Să-mi fac baza, iar tu ce-o faci pe a ta. Deci să n-am avantajul cu baza din peșteră, ca în 2.0. Eu zic că l-ai vederci. Singurul cu bun din asta e măcar că știu cum să modific lumina. Da. Așa. Iasă pe lângă noi și se face tuneric. Nu avem altceva ce să facem. Eu trebuie să plătesc beacon-ul. Adică trebuie să stau o grămadă. Dacă îl pui din greșeală undeva... Trebuie să faci iron ca să măcar să faci. Bă, ce beacon-ul ăsta putem să-l folosim și să punem fie de subtibil sau să faci... În fine. Ideea asta o păstrez pentru mine. Nu să dai niciodată seama ce vreau să fac. Te singur planul. Nu mi-a zis chiar planul. Dacă îl pui undeva, va veni, acolo trebuie să rămână și tu poți să faci un beacon. Ăla a fost ca idee, nu mai văd nimic. Ora, n-avem voie să facem alte beacon-uri după acesta.
Că altfel putem să zișăm. Și să păcălim pe celălalt. M-a venit, hai să facem o chestie. Un beacon care e făcut, de exemplu, din ăla care luminează, nu avem voie să-l folosim pe al nostru. Facem așa? Ce? Adică noi nu avem voie să folosim beacon-ul de la care îl primim. Adică dacă al nostru se sparge și apoi murim, I am done. Adică gata, a câștigat celălalt. Da. Chiar de plăte. Da, ai făcut rost de iron? Hai că da! Poate tu ai făcut rost, dar eu vreau să mă duc undeva într-o pădure să am lemn. Ce mă... Asta e un bug sau eu teoretic mă apropii de munți o grămadă? Da, nu știu de tine, dar eu am pickaxe de piatră deja. Am pickaxe de piatră care de... Și eu pot să fac maximum ancient debris, adică pot să fac pickaxe-ul negru. Pe netherite. Da, știu. Și fac speed. Măcar mai bine decât atunci când făceam cu paturile. Da, fiindcă e mai ciudățel cu paturile. A, da, și n-am băgat modul ăla meu pe care cred că știi. Da. M-am gândit că e puțin de simțire curată să folosesc cu mod. Mod pe o mapă. Apoi de... În afară că ăsta mi se pare că e cea mai ciudată construcție care am dat-o vreodată. De dat care am găsit-o vreodată, ca idee. Uite. Îi arăt ecranul acum că suntem unul lângă altul. Mamă! Da. Și ca idee sunt departe de spawn. Deja sunt pe undeva pe aici. Stai că trebuie să mă îndepărtez. Că n-am voie să mă uit la tine. Care știi, când celălalt pune beacon, nu trebuie să zică că a pus beacon-ul. Și cam atât. Eu mă sunt undeva într-o pădure. Am ajuns undeva și am dat de un zombie. Uite regulamentul că când pune beacon-ul, nu să... Beacon-ul de obicei știu că face și lumina. Dar nu-l pun ca torță. Am luat decât o singură torță de acolo, de la chestul bonus. Te pune? Deci înseamnă că am înțeles. Ok. Eu m-am dus cu torța mea și am plecat. Mă, trebuie coulul ăla, că l-am mai găsit niște coul, bă. Pe un munte, dar am zis să nu mai iau. Ai, freaking done. Singura lucru pe care poți vedea despre beacon este să vezi o imagine și după aceea nu mai poți vedea. Mi-am pus torța. Bine, hai să vedem cât de departe sunt de tine. 6, 8, 9, 51, 8. 304, 60, minus 434. Adică coordonatele sunt minus 304,60, minus 434, adică sunt acum la minus 4. Da, sunt puțin cam sus, dar fiindcă acum mi-a făcut mai un loc să stau, ca să nu mor. Aud niște lavă sau mi se pare? Cred că e un chiv pe undeva pe aici.
Și că să nu găsesc... Am găsit fier. Deja. Am găsit fier. Deci, eu teoretic de-abia mi-am făcut o mină și deja am găsit fier. Deci nu ești cum uită fața mea. Și că teoretic pot să fac un pickaxe de fier. Deja și la tine e maxim un pickaxe de fier. Ibuie, și să-mi iau diamante și să-mi fac un pickaxe de diamant. Nu-mi top. Îmi fac și un top. Una bucată furnace, una bucată spate, una bucată... Ai, da! Am pus din greșeală beacon-ul. Asta stau o grămadă pickaxe-ul ăsta. Gata. Nu știu că era o grămadă să spargi un beacon, sincer, cu un pickaxe de piatră. Am făcut unul de fier care e maximul meu. Mai trebuia să le denumim cumva. Dacă denumești un bloc și apoi îl pui și apoi îl spargi, are aceeași denumire? Da. Trebuia să le denumim un Anvil. Dar asta o să facem. O să facem la următorul base battle. Și nu cred că o să fie prea curând. O folosesc ca torță. Eu îmi folosesc ca torță beacon-ul, ca idee. Încă am dat o singură torță. Trebuie să-mi iau mai multe. E zi afară, frate? Nu e. Unde sunt eu nu e. Uite la mine. Azi că e zi la tine. Hai zi afară, că doar că ești tu bleschimat și vezi negru pe afară și poate mori cumva. Eu am ieșit afară din casa că n-am torță și trebuie să sparg un copac. Am topor de piatră, apoi mi-am nevoie, apoi de fapt niciodată nu cred că mi-am făcut un topor de diamant pe survival. Adică nici nu a trebuit. Da, pentru că maxim mi-am făcut de fier. Gata, fac charge call. După un an de zile, e chinuieli. Bun an de zile și chinuieli am obținut și o charge call ca să văd și eu ceva din mină.
făcut torți acum. În sfârșit col. Potato. Mănânc potato. Dă-ți potato-ul tău. Potato. Nu lasă potato. Dă-ți potato-ul tău. Ce? Oh, da. Îmi pare rău. Deodată, frate, mai facem. Hei. Tu mă... Potato! The potato! The potato! Mai ne vezi în continuu că uneori cuvinte e pur și simplu. Ok, știu, mam. Am și eu. Yes, potato! Îmi place potato. Îți place știe potato? Mie nu-mi place potato. What? Îmi fac fierul. O duc sus din cauza că ea s-a făcut zi. Yes! Îmi poate apuca și eu de proiectul mare. Care am strâns la piatră să fac o grămadă. Încerc. Trebuie să mă duc după fier. Am fier. Vrei să vii la mine să-ți dau? Asta e și prea departe. Și în plus, bă, regulament nu prea avem voie. Știu, dar am glumit doar. Da, am feedberry-uri. Apropo de mâncare. Mi-e foame, te mănânc și un creeper. Dar asta ne... Am un star lângă mine părăsit. Easy, easy lemon squeezy. Avem un star părăsit lângă mine, deci ești cam pierdut. Aș nu să fie nepărăsit, dar e bun și ăsta care mâncare. Am mâncare pe viață de acum. Un pat? Yes. Mi-am luat patul și o sabie. Emeralde, potato, mere. Yes. Mă vezi săraci erau ăștia că n-au nici măcar pierar. Doamne. Are o carte. Bine că aveți voi o carte. Acum mai înapoi că mi-e frică că mă pierd prin sat.
Și deja mă apuc de o construcție mare. Dar tu nu mai zici nimic? Eu ultimul... Trebuie să zici tu măcar ce faci pe acolo. Simplu, fac o casă. Bine, hai că eu mă îndepărtez ca să poți să vorbești tu alte chestii despre planul. Și din asta eu mă duc în camera cealaltă. Ca să poți să vorbești și tu cu abonații. Oricum, planul meu e simplu. Am închis beacon undeva unde fratele meu să nu știe unde este și va fi greu să găsească. O să-mi fac o casă la început, o casă de cobblestone, pentru că trebuie și mie, e de o casă, că nu pot trăi în acea peșteră. Am trăit aici într-o peșteră timp de 2 sezoane. Timp de sezonul 1 și de sezonul 2 și sezonul 3. Ba chiar ca și într-o serie pe care va fi pentru teste. Voi nu puteți putea vedea, dar ca să știți că fiecare idee pe care vom vede, care o vrem, o vom testa mai întâi pe o mapă special făcută. De pentru a testa. Înainte de a vi le arăta ideile. N-am făcut niciun episod atâta timp pentru că fratele meu încă nu vrea. Dar să continuăm seriile pe care le avem. Și chiar vreau să le terminăm. Dacă el vrea să terminăm o serie pe care o vrea el. Așa că suntem un pic într-un impas. Și de asta n-am postat nimic. De asta am postat Clash of Clans, pentru ca să aveți voi ceva și să nu vă plictisiți cu nimic de pe canal. Pare rău că ați trebuit să așteptați azi pentru contentul ăsta, dar măcar că am asistat destul ca să îmbunătățesc și eu puțin contentul. Nu știu chiar atât de bine ne-am pus la punct, dar măcar încerc. Și de acum încep să fac totul nu dintr-una și din mai multe decât înainte. Oricum, hai să continuăm. Mi-ai zis să fac rost de cât mai mult stone, pentru ca să pot să termin casa. Prin plus, ca să știți. Voi. Poate nu o să aibă canal de YouTube, dar viziunile lui o să fie văzute și de voi, numai dacă îmi permite el. Și de asta, când v-am trimis acel episod de Clash of Clans, atunci ce v-am zis de acele 2 serii și de cele 2 perspective care erau în paranteze, e bine, asta pentru că erau serii noi. Erau serii din perspectiva fratele meu, pe care vrei să le aștepte. Acestea vor fi Time Between Ages și The Vision of a Warrior. Așa am decis eu și fratele meu ca să fie seria. Tot o să mai continui cu treaba asta cu engleza, pentru că chiar îmi place. Dar nu o să o țin așa la infinit. Până la urmă, când o să văd cât de mult doriți voi să schimb, o să schimb. Vreau să spuneți în comentarii ce doriți, că chiar doresc să văd și eu ce doriți.
Știu că nu aș vrea să puneți prea multe, că nu arăt ca un YouTuber adevărat și sunt încă că să mă dezvolt, dar încerc și eu să văd cum să fie. Și chiar vreau o să văd și eu, văd și eu cum să îmbunătățesc munca pe care vreau să o fac. Nu mă pricep prea bine că e bine, am făcut acest canal de YouTube pe random. De la ceva random pe care vreau să fac în Microsoft Paint și Movie Maker, și la asta. Dar și foarte bine a devenit și am zis foarte bine că la 100 de abonați îi face și eu. În primul meu live ever. Pe care cred că vreți să-l așteptați și voi, dar nu cred. Dar cred că o să credeți ceva mic, dar eu o să încerc să fac cât mai bine pot. Cât din pot eu. O să fac măcar să pot. Mi-am schimbat din perspectiva de la Movizen în programul ăsta de la Samsung, că nici măcar nu făceam nimic și nu fac sponsorizare, că nici măcar nu-mi place de programul ăsta, dar măcar fac ce pot. Fac ce pot cât timp pot. Și măcar să fac și eu ceva bine. Bine pentru voi. Eu că nu arată bine sau măcar 100% complet. E pentru voi, dar asta e tot ce pot și vreau să văd și eu. Că măcar să văd și eu, că măcar cineva mi acceptă. Și văd că chiar merită asta. Dacă văd că nimic nu merge, poate chiar schimb ideea sau nici măcar nu mai lucrez pe nimic. Am făcut deja 5 canale până acum. Și nici una n-a fost cum a fost acesta. Așa că vreau și eu să văd, să am măcar un pic de acceptare pentru munca pe care o fac. Și să văd eu că măcar acceptat. Nu o să fac cum fac alții cu clickbait-uri și tot așa. Dar știu că nu o să atragă multe persoane, că nu mă pricep să fac atât de bine, dar măcar nu sunt atâtea atenții că fac tactici împotriva lumii. Și cei care vor să se uite de pe YouTube. Și eu am fost băgat în situația așa că încerc și eu să fac cum pot. Măcar dacă doriți, scrieți în comentarii dacă vreți să încep serii de Minecraft modat. Așa cum am făcut cu Apocalypse-ul. Dar de data aceasta voi face un mod eu custom. În fiecare episod din seria asta modată pe care o să fac, care o să fie interesant. Chiar am făcut chiar un mod pe care chiar îl fac chiar acum. Și pe drum să fie făcut, terminat și pus la punct. Așa că trebuie să fiți răbdători, să vedeți și voi când încep. Sau dacă chiar încep. Deci așteptați și fiți răbdători. Ok. Scuzați-mă dacă auziți și voi ceva. Fratele meu câteodată mai se uită la câte ceva pe care uneori nu doresc eu să mă uit. Așa încep să pun glas. Fac sticlă. Și apoi să încep. Semele de beton n-au fost niciodată modate și nu vor fi niciodată, dar asta nu înseamnă că nu fac serii modate. Doar că nu găsesc eu momentul când să le fac. Poate să oameni care fac atât de bun un lucru și se pricep mai bine decât mine, ne l-a făcut YouTube, eu chiar vreau să ajut și eu lumea. Nu zic așa din astea ca să
doar ca să fiți milioitori și să faceți like-uri sau să distrug hater sau ceva de genul ăsta. Nu vreau să fac niciuna din astea, că știu cum se simte de toată lumea cu YouTube-ul. Așa că de asta nu vreau să fac nimic. De asta rămân cu contentul ăsta foarte mic. Am făcut, dacă nu mă pricep să fac content, măcar e mai bine să fac un content decât să fac totul alambala și să fac ceva rapid. E nu foarte bine pus la punct și să fie foarte rău la punct. Până și asta nu n-am făcut încă scripturi sau să fie ceva script. Și de asta am făcut-o pentru că nu mă pricep să fac ceva genul ăsta. Așa că tot e făcut random. Și făcut pur și simplu. Deci am făcut și multe serii. Primul episod ever care am vorbit pe canal, în afară de MineHRP, am fost făcut așa random din cauza că nu mă pricepeam. Și acum am învățat cum să vorbesc. Și să învăț. Să fac mai bine. Nu sunt expert. Pot să zic și eu că nu sunt chiar cel mai expert dintre experți. Dar măcar încerc și eu să fac cât pot. Mai simplu, știu că nu vă place când sunteți în continuu cu dați like, dați subscribe și în continuu și să vă zică minciuni, cum ar fi cu chestii care vi se poate întâmpla cu clickbait-uri, așa că nu o să fac asta. Fac contenturi între cei care vorbesc și cei care nu vorbesc. Așa nu o să trebuiască să faceți în continuu cu astea. Dar să vedeți și voi cât de bine este. Și până la urmă, dacă doriți, pot chiar schimba la ce folosesc chiar acum. Mai să fac ceva, o lucrare mai bună decât ce fac acum. Doar spuneți ce vreți și fac. Și vreau să aud și eu cu ideile voastre în comentarii. Chiar nu trebuie deloc să-mi ziceți nimic. Și ca să știu că mai sunt persoane care sunt toxice, persoanele care au venit și au vrut să fie toxice, dar măcar m-am gândit să nu m-am supărat de legătură cu ele. Măcar n-am vrut să lucrez cu ele, că fratele meu de obicei ce mai vorbește urât și se uită la orice ce-i vine în minte. Așa că am învățat să ignor. Noi să fac mâncare bine pentru mine. Ok. Ei bine, de obicei eram pe contul meu în Microsoft. MSKing98, dar de data asta s-are ceva neregulă contul meu, așa că ar trebui să lucrez și eu. O să rezolv problema. Și nimic care trebuie să fie speriat. Ok. Măcar eu mă gândesc să rezolv și eu. Păi, să fac totul cum trebuie. Bine. Uite, acum mai sunt bazele mele pe care le vom face. Am uitat că dezavantajele să fii undeva unde să fie într-un stat este că vine toată lumea să vorbească și ei. Și chiar îmi pare rău pentru că s-a auzit în continuu lucruri. Că nici mie nu-mi place când se întâmplă, dar nu pot să rezolv. Ha? Poți face cu 3?
Încerc să îmbunătățesc jocul foarte mult. Și chiar să facă lucruri cât mai bine pus la punct. Măcar să fie mai interesant decât să fie plictisitor. Am început să vrăsc că în continuu mi se zice că nu pot face lucruri sau că nu mă pricep. Dar măcar că eu învățat să accept și să fiu înțelegător decât să mă enervez, să țip și să fac continuu ca disperatul doar ca să se oprească lumea și să facă. Deci chiar expert în Minecraft, dar măcar nu sunt începător. Am mai jucat Minecraft și chiar vreau să încep, să fiu mai bine. Ba chiar am început și Craft. Am să joc, dar nu pot să filmez, că încă mai lucrez cu editorul meu, pe care l-am pe laptop. Așa că, ca să știți, toate alea vechi pe care le-ați văzut, cu care făcusem pe PC, ok. Bine. Uite că se tot întâmplă asta. Dar cu oameni, toată lumea care vorbește în continuu. Ce mai multe episoade măcar nu le-am putut termina. Adică zic că toată lumea vorbește și nu las să termin tot ce fac. Măcar încerc să rezolv printr-o singură metodă. Să nu vreau să înțeleg și să nu mă urc la standarde pe care nu le vreau să ajung. Whatever.
mea să încep.